it back. Tell the DJ turn it up. Better DJ bring it back. Tell the DJ turn it up. Better DJ bring it back. Tell them play that shit again. Tell them that you like that line. DJ turn it up. Better DJ bring it back. Tell the DJ turn it up. Better DJ bring it back. Tell the DJ turn it up. Better DJ bring it back. Tell them play that shit again. Tell them turn up the bass. DJ turn it up. Better DJ bring it back. Tell the DJ turn it up. Better DJ bring it back. Tell the DJ turn it up. Better DJ bring it back. Tell them play that shit again. Tell them that you like that line. DJ turn it. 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 DJ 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 up the PS and turn up the Salut băieți, Finaxel 1 live de pe acest canal. Salut Ianis, bine ai venit, ai fost primul. Salut Deadboy, salut Longshot. Ce faci mă, prostule? Salut Răzvan 337, salut Petrus, ce echipă? Echipa lui Lolgica, dacă îl știi. Mister canalul, din păcate îmi pare rău. Oricum salut pampule. Eu sunt Longshot, liderul Yakuza. Hai mă, marș, mă, că tu ești co-lider. Pot intra în echipa ta, nu e echipa mea, sincer, e echipa lui Lolgica. Poți să-l contactezi pe Discord. Bun, ia să vedem și noi aici canalul de YouTube. Te anix, abonează, putem să facem astăzi. Dați ceva acolo un like, vă rog, e frumos. Avem 5 like-uri, e bine, să zicem. Cum pot căuta o echipă de Fortnite? Eu nu știu, eu n-am căutat, m-au căutat ei pe mine. Dai custom-uri? Nu știu, mă. Nu cred că bag custom-uri, bag un creativ, mă antren și puțin elegant decât. Aici un cola. Nu dai activitate la mine pe canal. Continuă, mă, nu te lăsa de YouTube așa, iurea. Tu nu ai avansament normal până apărai nici activitate. Ai putea să-mi faci rost de un cont cu Vision? Nu știu, n-am cont cu Vision. Stai că și de pe live ca prostul. Las-l bă pe ăsta. Bun, să melodiile aici, băgăm. One hour music gaming. Băgăm pe ăsta wallow. Spart. Așa, bun. Hai, Doamne ajută fără lag. Stai așa să schimbăm mapa. Hai, nu. Sincer, n-am. Hai, cam lag. Nu, bă. Stați așa că e primul meci pe ziua de salut, Wizu. Da, se vede că n-am mai jucat de el. N-am avut niciun cont, sincer, doar ăsta al meu e cu Vision-ul, de-aia și mi l-am luat Vision-ul, că așa nu mi l-am. Frate, nici nu mai cere într-una de somn că nu are. Lag.
Salut, Ionuț! Bine, băi, Ionuț. Ce vă să fac? Voi dați ceva acolo un like. Doar că suntem 4 persoane, din păcate. Nu știu de ce nu mi-a luat activitatea. Eu iau bătăi când vine maica mea acasă și i-a zis mama că am înjurat. Și mă? Eu bătăie când vine maica mea acasă că i-a zis mama că am înjurat. Ce să-ți fac baftă la bătaie? Dacă înjur pe lângă părinți. În game sau custom? Nu, joc soluri.
Ești cu mare în echipă, da. A intrat și el, că a văzut că am intrat eu și a intrat și el. Că rămânem și noi prieteni, nu? Eu și noi oriunde am idee. Am o spaletă. Mă rupe și la ăsta, sincer. Poate intru și eu să văd Rebelion, mai jos și avem down. Mai de la arena de turneu, știe cine, se știe cine a luat 1-2? Nu se știe. Păi nu facem pe multă, mă, ori faceți noi turneu, ori mai facem, mă înțelegi. Ba da. Păi și cine câștigă? Ai vorbit tu cu Cimerio? Sau ceva? Să câștigi tu sau? Limbaj Răzvan. Hey, pump is back, boy. Vezi că te rupe n-ai totul, fii atent aici. Ai văzut? Ești deșteptare. Romeo și Julieta. Rebelion ce tastatura e Red Dragon Prisma. Vezi, uitați și voi acolo să dați un like dacă vreți. Bă, știi că și Iosdan cu Red Dragon? Nu, nu știu. Joci cu Deutranop, da. Am zis să mai schimb și eu.
Spizi joacă de o tronă, nu știam. Hai cu solo oricum mă plictisesc. Pot să joc și solo imediat să termin. Și am terminat și. Că dacă n-am mai jucat de râs, dai seama că spaleta. Trebuie să mă antrenez și pe osul de aici. Bă, turneul e de solo, nu? E de două. Și caut comentator pentru turneul ăla. Dar tot, comentator tot cineva de la noi din oraș. Hai lag, știu. Da, joc bine și cu lag, sper. De să nu vreau să mă curce foarte mult. Băi, și cum mai jucăm noi meci, băi, și cum jucăm meci normal, nu? Da, meci normal. Ce echipă? E echipa lui Lolgica. Gen și-a făcut Lolgica o echipă și m-a invitat și pe mine, că era bărmes acum. Vezi că trebuie să dau testul pe unul. Gata și dă-l. Acum bag solori. Mi-a dat pe antrenament. Bă, primii ai putea să faci cu paysafe-uri. Nu mă, pot să iau 2 medalii, mă. De 10 lei și aia a fost. Lag. Salut, Promixi. Păi ne uitați și eu să dați acolo un like. Câte like-uri avem? Păi trebuie să-mi spuneți că sunt pe telefon și trebuie să dau restart la live ca să mă uit. Și până caut, mi-a zice minte. Băi, nu uitați pe cascătul, nu se bage despre bine pe shop. Salut, Denis. Vine și Denis odată la un an. Și ce are, mă, dacă vine odată la un an? E bine că vine, nu? Să luăm în pace pe Denis, să mai cum să... Așa-l tratez pe Denis. Să-l lucem. Cât lecuri avem, băieți?
Adevăr cu Denis? Nu. Ah, pump. He, colegul meu e pitic. Hai că da! Pump! Vârsta ta și vârsta lui Denis. E Denis Z, nu e colegul tău. Să lăsăm Florica pe juca cu tine? Nu, bro. O să joc numai solo după când scrii și în titlu. Pardon. Vreau să învăț canalul ăsta să avem persoane și... Să avem persoane și cu solo, gen. Ce mor de cald aici. Da, Deni. Bă, Deni SZ, nu e cu tine. Uite-te la el pe canal care are live-uri. No, no, no. Mare, mai învați la mate că ai luat 4 în teză. A, de Denis, de Promixi vorbești, mă, tu, nu de Denis Z. Am înțeles, păi zi, frate, așa. Ascult că m-am luat pe Europa. Și o scot. Mă rupe. Ce să mai scot, mă, și Discord-ul ăsta, că nu-l folosesc acum, nu? N-am nimic, niciun mesaj pe nu-l folosesc. Disconnect. Te-am disconnect de la file-ul ăsta. Epic Games, spun, gata, așa. Poate nu mai aleg acum. Ori vine și plantă la Fortnite, Denise. Mă, câte like-uri avem, mă? Stai că dau eu, că până ziceți voi. 13. Ai că da, avem like-uri. Facem noi 20 sau salut? Mă scuzați, sunt prost. Foarte prost. De moderatorul Denis Z ăla. Eu lui Denis, never. Ce ai, mă, băiat? Bine să fac, îi dau după. Bă, dar ia mai du-te, mamă, și tu. Aoleu, mulțumesc, domnule. Aoleu, mulțumesc, domnule. Aoleu, mulțumesc, apreciez. Aoleu, ce plertufă. Aoleu, aoleu, aoleu.
Aoleu. Dacă mă omor asta înseamnă că sunt ultimul începător de pe toată planeta asta. De unde plecăm asta? Hai că... E Rafael, că nu mai e. Hai că da. Bă, Denis, mai scrie ceva în chat acum. Sau dacă ai moderator sau nu. Acum ești pe live, Denis. Lăguci. Denis, acum în Craiova. Aoleu, Gucci. Dacă mergi, dacă e aproape de mine, îl aud. Și unde stai să vină pe la tine? Păi nu știu, nu pot să spun unde stau, bă. Sau departe. Nu sunt fix în Craiova, mă, eu. Să mai e pe lângă pe acolo. Blocul... Nu știu cum să-ți explic pe unde, că nu știu. N-ai auzit tu de orașul ăla. Dacă ai stat în Craiova și ai auzit, da. Aoleu, Gucci. Că dacă știm arena în fiecare... Stai în Craiovița ta. Băi, nu stau mă pe acolo, mă. Stau pe lângă Craiova, mă. Arena mă joc de 2 săptămâni. Eu nici n-aș că la 10 la arena. Da, hai. Stufă. E stufă, bro. La fel și ăla. Aoleu, Gucci. Right there. Aoleu, Gucci. Da, mă, asta. Nu mai ține cu chestii de începători. Și nu mă luați sandwich că nu-mi place. Nu mă luați voi sandwich. Că nu se de la. Da, să mă răgeam prin toate părțile, mă vor ăștia. Oleu, pe la cap! Aoleu, ce faci, mă, ești alb?
stai tu pe loc, mă. Stai pe loc, mă. Mărlanoiule, cum zice Mitsanos. Hai să mor că nu muri. Mort. Mitsanos, by the way. Mai dăm un snipe. Place să dau snipe-uri. Snipe-uri. Unde-s playerii, mă? Ha, vă rog, dați-mi și mie informații să știu și unde sunteți, băieți. În ce clan ești, Lulgiga? RS. Păi, să mor amândoi, mă. Aoleu, Gucci, unde sunteți? Salvat. What? Aoleu, Gucci. A fugi nebunul de salam. Clanul Yakuza, ăla pe 5M, da. Ha, mă, nu vii. Bate-te ca un om, bă, normalule. Și eu sunt frunză și paletă. Pe asta o știu, dar nu e nevoie să fugi. E paletă, că nu mă antrenai deloc cu aim. Unde e el? Unde să dă somnul meu? Aoleu, Gucci, spaletă, Gucci. Te-am văzut, nebunule. Hai că da, tu asta poate. Unde e, mă, ăsta acum, mă? Bă, du-te naiba de aici. Da, fuge bomul ăsta să moară. Și bă, ăla, ce skateboard? Skateboard, by the way. Aoleu, Gucci! Aoleu! Domnul! Domnul, ia-mă încet, domnul. Ia-mă încet, că nu-mi place. Aoleu! Nu, că spaletă pe ei, mă. Unde-i, mă? Auziși de rebelion, fugiși, gata. E clar. Ce poți să faci tu cu bilea? Multe nu poți, sigur, îți zic eu. Multe nu poți. Ba da, poți. Dacă ai lăsat și tu bilea odată în viața ta. Dacă bine-s. Zona avem. Ha, dă-i. Gucci! Gucci right there, by the way. Bum. Ai spartă bila, prostule. Prostule, moșneagule. Where are you going, by the way? Hai, zi-mi unde te duci. Te-am luat, frere. Hai, mai scoate capul ăla de țânțar armăsar. Țânțar armăsar, by the way. Mai scoate capul, mai scoate încă o dată, te rog, și gata. Hai, că mă ia zona. Aruncat-te și pe ochi să te arunc. Ăla spareză pe aim. Dă-mi un foc. Dă-mi repede un foc, dă-mi un foc, dă-mi ceva. Așa, băiatul. Gata. Deci nu mai mor. Easy clap. Sunt depresiv. Why? Are you depresiv? Bă, cu viața eu scap din zona asta, dar după zona asta nu știu cum scap. E cu 2 damage aici. Unde e zona vieții? Bă, nu se știe dacă scap, sincer. Dacă mor în zonă, mă las de Fortnite. Hai, te rog, eu te rog! Pot, zi-mi că pot! Nu, mă ia cu transpirații. Mă ia cu transpirații.
Dar cred că pot, nu? Da, mă, pot. Și aveți, bă. Oh. Nu vă panicați așa rău de tot, că oricum am viața puțină, deci o să mor de la băieți. De la băieți, adică e gel. Nu mă suport oamenii falși care se dau prietenii mei. Nu mai fi, mă, depresiv, nebunule. Igonule. Că trag eu, doamne, medkit, medkit! Nu gloanțe, mă, medkit vreau. Sunt bune și gloanțele, dar și medkit-ul e bun. Uite-te, Rafaele, că n-am gloanțe și medic. Medicule! Aoleu, Gucci, de cine dau eu aici? Domnul Păiangăn. Aoleu, domnul. Nu! Las că slow. Îmi dau miniuri. Dau miniuri. Îmi dau, da. Te poți ascunde, domnule Spartan. Te văd, domnul bun, profesionist, uite-l. Uite-l, mare ochilor, e bun. Ia uite-l. Verifică zona, te rog eu frumos, că ești la poliție, ești aici, în 5am. Ai grijă să nu vină mafios după tine. Rămâi român. Aoleu, Gucci. Bă, eu cred că n-am mai murit în viața lui, care o mai fi murit în viața lui, nu cred că a mai murit unul. Cine poate să face screen așa, mă? What the fuck? Do you mean, brother? What do you mean? Do you hear me? Hello, do you hear me? Eu tică fete ăla, mă. De așa că trebuie să văd și eu mapa. Eu tipă ultimate, îi dau friend request, joc cu el. Două. Mamă, ce snipe a dat, rupe. Te două, mă joc cu două snipere. Hai că rupe. Vezi că vine dropul, bă. Vine dropul. Așa, uite-te după el. Vezi că vine. Aoleu, Gucci. Spatele tău, mă, vezi dropul, mă. Cade în 3, 2, 1. Cade în 3, 2, 1. Cade, tac. 5, 4, 3, 2, 1 și... Aoleu, Gucci, du-te după airdrop să nu te vadă nimeni. Nu aici, mă. Mamă, ce arme i-a dat. Nici nu știi ce armă e aia. Trebuie să mir acum. Ce armă va fi asta? Revin, băieți, imediat.
A venit nebunul de ăsta la am câț. Uite, bro, poate câștigă asta, Doamne, dă-i, Doamne, să câștige și el poate face și el primul event. Dacă nu-l face, fac eu la 2. Hai tu, bro, zi. Aolă, Gucci. Ai grijă, poate fi oriunde. O fi în față la airdrop oare? Ai grijă. Sperie-te, mă. Îi tragă din stânga. O, mă, ce ziceam? Bravo, mă, cel mai bun! Win cu 0 kill-uri, băieți, aplaudați acolo pe chat, foarte bun. Cel mai bun, băieți. Bravo, bă, Ultimate Zone. Pro player, motherfucker. Bravo, mă, cel mai bun, mă, bravo, mă. Ai făcut experiență destul, bravo. Și cel mai bun, mă, cel mai bun, mă, de pe tot jocul ăsta, mă. Măcar tu știi să te miști, nu ca alții care spamează. Măcar tu ești începător, mă, nu ești începător de la cu spamming. Că hâți, John. Ai bag și eu câteva meciuri și cred că izbă. Bulangiu. Vin cu 0 kill-uri, mă. Băi, trebuie aplauda, mă, ce aveți cu ele? Am și o întrebare, bă. De când și până când la Bueno, că sunt chestiile alea două, cu alb și cu negru. Kinderul la Bueno, white, dacă știți. Bro, abia deschisei și o chestie aia mică și și pe ăsta la alt e deschis și el. Cum naiba? Asta de ce e deschis? Că aia nu era deschisă, stai să uit. Asta nu e deschisă, mă. Deschisă eu acum. Lol. Faci customări. Dacă suntem mai multe persoane, da. Oh, Gucci! Paletă. Foarte bună. Nuanțe de SMG dacă mi-ar da și mie.
venit nebunul de salam. Good game, by the way. By the way. Venit nebunul de salam. I like the Fortnite every good. Every good. Boom, boom, boom. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Wow. Scooby-Doo, pow, pow. În ce echipă ești? Eu, în echipa lui Logica m-a invitat. A zis că de ce să nu intru pe ea. E echipă serioasă, ambițioasă, John Quitz activă. Ion, copilul minune. Like it so much, by the way. Wallow, Gucci. Dăm player, că deja m-am săturat. Dăm player, by the way. Dar n-am player, mă. Sută în mie trebuie să fie un player pe aici. Da. Am zis eu, băieții. Mai trapă, bairoi. Se vede că nu știu că eu sunt deloc. Se vede. Mamă, că m-a și văzut. Vin cu fantoma. Wow! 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 Da, mă, păi joc tactical și tu joci cu asta, mă, și tot tu ești bun, mă. Dă și mie asta, mă. Aaaa, ce le încurc astăzi! Sunt prost rău astăzi, mă, n-am idee ce fac. De ce mișc pe aici? Paletă. Hai cu playerii. Aoleu, Gucci. N-am player, mă. Frumos, elegant cât de cât.
Acum vin, băiatule, dacă tu mă chemi acum. Cum? Trebuie să întârzi eu cumva? Cum pot eu să întârzi, mă? Paletă. Eu când zic că sunt paletă, păi nu m-ați crezut. Băi, unde ești, mă? Ia fiindcă îi fac o schemă. Așa se joacă, mă. Curat, elegant, cât de cât, frumos. Giugiuc. Eu mă bag la solo și fac ea team între ei, e clar. Ce snipe, hai că snipe. Că snipe așa dacă e. Snipe. A player never? Never. N-avem nici playeri. Frumos, elegant. Reușesc așa? Nu reușesc. Cum să reușesc? Na. Se trage cumva din partea asta, mă de prost? Oh, BCC! Tu ești, mă! Ăsta snipe, bă! Oh! Bro! BCC, your! BCC! Vă rog frumos. Aștept să mai ia phase-ul, adică vă rog, adică gen, o să postez filmare videoclip. Vă pup! Pot să zic altceva? Băi, deci, băi, mai leu, ce-a fost aia, mă, bă, băiatule. Ce-a fost aia, mă, gen, așa deodată, cap. 262 dacă e așa. Văzut ceva pe lavă sau sal? Uite-l. Ia-te-l. Părșceană. Am paletă. Mamă, BBC sau BCC, cum să-l numi? John... BBC, nu? BCC e ăla la alte post, parcă. Da. Da. Care tragem? Te afla, mișto, carule. Fuck your life. Mă, dă-i jos, că oricum pot să sar. Dă-i, dă-i.
fuck it. Yeah, fuck you, son of a bitches! Bă, băieți, vă zurăți faza aia sau nu? Aia de dinainte. Cu snipe-ul ăla. Deci pe aia trebuie să o filmez, da? Bun. Aveam așa o fază de filmat. Genial, mă, cel mai bun. Uite-te aici cu ce fază, na. Ce fază, ești prost. Dați acum 3 minute și 20 de secunde. Pe atunci, când am sniper în mână. Mamă, ce fază să moară Jean, pe aia nu uit în viața mea. Și nu dădui din greșeală, dădui așa, iurea. Mor de cal aici. Aole, mai primesc încă 100 de V-Bucks și vă dau cadou la aia care câștigă cu un emote de 200. Brother. Când viu pe 5M, nu știu. Băi, e cel mai bun, prea bun. Nici simplist nu comentează aici, mă. Hai, ce să faci? Mai pun și eu de asta. E un cadou. Câți abonați avem? 1537, e bine. Ce mă, Wolf? De moderator că-s colegă tu. Că ești colegul meu dacă e. Vedem ce aici pe canalul meu. Da, suntem live. Hai că ești colegul meu după băce dacă e. Da? Da, suntem live. Sedie. A, colega mea de mafie, nu? Băi, colega mea de mafie. Moderator. Se primește ori 1 euro pe PayPal. Ori dacă nu, zi, activitate, timp de 5 live-uri la rând, așa, în continuu, gen, să fii activ mereu. Să te văd eu acolo pe chat. Măcar de 5 în 5 minute să dai și tu acolo un mesaj. Bă, eu zic, eu moderator n-am dat niciodată pe stoc. Eu nu-s ca tine, ei, băiatule. Eu sunt cu dălea cu respins, acceptat, mă înțelegi? Eu, dacă vreau bag pe moderator, îi zic așa. Ești acceptat, hai să dăm testele. Ce trebuie să faci ca moderator? Ne vom face în 5M aici. Zât, mă, băi, zât ție, mă. Zât ție, că dacă vine moderatorul peste tema, aoleu, îmi pare rău de tine. Scriu caplock sau emoji-uri, fă emoji-uri multe. Știi cum, fa? O să spun că îmi pare rău de tine, rău, bă, băiatule, rău. N-am nici materiale, mă blestemați, ce-mi fac și? Uite, ești tu că n-am materiale, bă, băiatule, bă. Give me some materials, give me some weapons. Mai dăm. Ce echipă. Bă, Mariusic, dă-i în spate acum vreo 4 minute. După ce, atunci când zbier, dă-i în spate, Mariusic, atunci. Ai un worm. De ce, mă? De ce am worm? Păi mai joc, gata. Spare tașa. Mariusic, dai acum 4 minute sau 5, cât ar fi. Că nu-mi dai mod. Ah. Nu-mi dau mod? Bă, dacă îmi dau armă e pro player. Ioti pe Costel. Hai pe playeri. Le retro, mă? Sau sal? Aoleu, trebuie să ca prost. Ok, retro. Hey. Dă-te cam arme gratis.
Peau! Crezi că e temere ăsta, sincer. Merei mod ce engleză bună când ai țipat. Pakistan of a bitch. Da, dar zi tu de nu fu biștoro de tot. Zi tu nu mai glumi aici așa cu mine. O dai cu răzbii. Salut românule. Românule, care ești tu? Unu. Da, ăsta! Da. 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 Nu. Unde stau? Mai materiale. Coaie. Bitches, son of bitches. Ori nu avea materiale deloc. Fac de multe materiale de aici. Foarte cald, bro. Aoleu. Nu! Trag HD și mor 3D, nu românul vieții, mă omor ultimul începător, trag HD și mor 3D. Trag HD, îl cunosc pe ăsta, mă. Trag HD și mori 3D. If you don't give me a modulation, you are gayation. Hai că da. Hai că dacă e așa. Mâna bitches, son of a bitches, by the way bitches, freaking bitches. Freaking bitches, son of a bitches, by the bitches, John. Onara unii are familiar faces. Domnul trag arte și mor 3D. Uite ce mă omoară pe mine ultimul român. Bă, cred că era ceva scrim ăsta, mă. Era ultimul român, era intrat pe tot jocul să moară cineva și îl cunosc, parcă. Că știu că am jucat cu el la cine, la un youtuber, când făcea joc cu abonații, cu squaduri. În sezonul 2. 3, 4, cât era? 4 era. Are 2, că în 2 nici n-am jucat.
Bă! Ăștia copiază 5M, mă? Bă, asta e în 5M, mă. De acum încolo în 5M să îl lași eu după ăsta. Deci mai văd defaults, știu că e trag HD și mor 3D. Bă, dacă joci cu Mario, nu, dar avem un turneu privat. Avem un turneu privat pentru noi, că jucăm din același oraș și de-aia. Nu, bă, stăteam și mă uitam pe live-ul de RXD. Hai că... Cu mor de cald. Romeo, avem un turneu la noi în oraș și joc cu el. Bă, suntem cei mai buni din oraș, noi doi, cred, la Fortnite. Pișam așa pe membrii lor. Care membrii, mă? E, mor de cald, rău de tot. Trag HD și mor 3D, așa îmi pun și eu mai smart. Că numai noi facem gil, fute mașinii, fute mașinii. Dorme sau sală? Nu. Un pistol sau sală? Băi, deci trag HD și mor 3D, ești nebun. Asta e de la bun. Cunosc eu că e bun. Se vede că e bun. Foarte bun. Se poate zice și cel mai bun. Uite ce bine eu văd aici tot. Mă, și ăla... Văd lumea, bă. De aici. Mare să că rășorul, dacă de fapt e băiat, el tu ești adoptat. Te-a făcut șpanghela. Faza asta. Dar nu e nimic, n-am zis eu nimic. Aoleu, Gucci, prea nebună Gucci. Yeah. Să aud de melodie. Ia uzi. De că dau mai tare jocul. Ia uzi. Uite ce rămâne. Cred că de aici că e hotel și de aia. Fine. Da, mă, așa se auzea și la mare că mergeam la unul câte vină la blană. Mai că nu se auzea gen piano. Se auzea melodie, de aia mirosea, mamă, cât de mișto am mirosit să moară, dar zice, mirosea Coca-Cola să mă mulțumesc.
Nu se prea bine pe acolo. În Turkish. Oh, mă prieten. Hai cu sniperul. Aoleu, Gucci, blade. Gata, mai am player, gata. Mor de calmă și nu mișc player. Că este altul meci, că nu mai pot. Păi da, nu mai pot, chiar așa. Da, câte like-uri avem, măcar să știu și eu. 17 like-uri. Mersi cam prost acum. Dacă nu am player. Nu mai pot de cald. Trebuie să bag o piesă pentru mine, i-am plasat. Oh, stai că văd cu player. Vrei să bag cu playerul ăsta? Stai așa. Stai să-mi intre în Google. Haide-mă. Stai așa. Ca să nu pierd playerul. Nu pierd el pe mine. Mi-a ieșit din Fortnite.
caut sniper. Asta și m-am uitat la 6 locuri ascunse din GTA 5, foarte tare clipul. Da, știu. Ce vor și aveam să mă aranjăm atunci. Ian Placebo, am înțeles. Ian Placebo. Nu am auzit de asta. Asta e, mă? Da. Uite-te la sniper ăsta. Gorile ca Givolo, Givino, Mingazilo, che me clima, nu mă spar nici pe placebo. Pregătină, prins în trafic cu benzină, codeină, agristale, zici ca mină. Eu dă vină, salvă trapper fără mină. Iau bani în spor, nu mă cobor. Sunt cel mai dulce prădător, că Prada și Dolce Gabbana por. Le mixezi și smor, tot de bune por, trag cu banda scor. Piese tare a foc, farisari și nord, cu nebun și flor. Fete bune mor, suntem gladiatorul, de niciun grimă nu fac. Beau în limbă cu un lac, fut o târpă, mă sparg, am coca, n-are uite un lac. Banii mei cu brații în bar, zic cu bui, stiga în scoară. Ăsta cine pula mea trebuie așteptat. Lasă-mă mă să-i dau și eu no scope. Gorile ca Givolo, Givino, Mingazilo, che me clima, nu mă spar nici pe placebo. Piele fină, prins în trafic cu benzină, codeină, agristale, zici ca mină. Eu dă vină, salvă trapper fără mină. Stau îmbrăcat cu fratele Ian. Primesc pasociată de la o pistă ce fan. Cioata miroase a pistă miam-miam. Că înainte să facă pista s-a masturbat, că pista s-a excitat. Mama s-a așa de drogat, am uitat ce am rimat. Pișatul miroase THC, nu a codeină. Trepării români au doar un cal, strofa mea e o mașină. Succesul tău e Cum îl lași? adică o minciună. Vezi la vise să înțelegi, o să poată ia la pulă. Gorile ca Givolo, Givino, Mingazilo, che me clima, nu mă spar nici pe placebo. Piele fină, prins în trafic cu benzină, codeină, agristale, zici ca mină. Eu dă vină, sar pe trapper fără mină. Îmi pun banii în bun, fac bani, în pun, sunt banii în joc, ai banii. Luăm aici vorba de nivele și eu sapi. Eu dar un cu sute pe o pistă, iau banii. Zbor să muncesc și nu o să pic anima manii. Eu și să mă pis de multe părți pe ea cu papi. Eu nu hanorac, aproape mie fac banii. Somne strânge seara într-un beat dacă banii dorm. Gorile ca Givolo, Givino, Mingazilo, che me clima, nu mă spar Nu știu nici pe niciun de ăsta. placebo. Piele fină, prins în trafic cu benzină, codeină, agristale, zici ca mină. Eu dă vină, sar pe trapper fără mină. Gorile ca Givolo, Givino, Mingazilo, che me clima, nu mă spar nici pe placebo. Piele fină, prins în trafic cu benzină, codeină, agristale, zici ca mină. Eu dă vină, sar pe trapper fără milă. Știu melodia, da. Bă, băieți, vă las, mă. Mișuratul aici. Să jucăm. Baftă. Ales refrenul, doar dau mai încet. Oare că se cum aude mă peste descurc? tine. Doar dau mai încet că se aude peste tine. Hai, salut. Ok, o să dau mai încet. Gata, bun. Hai, baftă.